Acest gol este pentru Abidal, asta ne spune Bojan Krkić, un gol pentru fostul coleg al lui Bojan de la Barcelona. Va fi operat la începutul acestei luni fotbalistul francez, urmează să primească un transplant de ficat Eric Abidal. Al 5-lea gol în această stagiune pentru Bojan Krkić și un gest extraordinar pe care îl face fotbalistul catalan și este de origine sârbă. Cartonaș galben. Andrea Romeo din Verona, puțin cam riguros la această fază. Pasă lungă pentru Bojan, care trece fără probleme pe lângă Andrea Lisuțo și îl învinge și pe Fontana. 4-1 pentru Roma. Victorie